Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată vreau să vedem ce mesaj are tarotul pentru tine în acest moment, dar și în viitorul apropiat, din momentul în care tu vezi această citire. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Îți reamintesc faptul că aceste citiri au și traducere audio în mai multe limbi. Dacă nu dorești să asculți cu traducere audio, mergi în dreapta sus, apasă pe rotiță, la setări și activează de acolo limba română de la partea cu înregistrări sau o altă limbă. Hai să vedem așadar mesaje. Ok. În plan personal aici văd niște schimbări. 3 de spade, 6 de bâte, spânzuratul. Uite, este cineva aici care are parte de o victorie, de o bucurie și parcă vine către tine să îl ajuți, să o ajuți. Cineva care are nevoie de sprijin, cineva care are nevoie de grijă. Spânzuratul poate să reprezinte și un blocaj care este acum în desfășurare, dar și o persoană care începe să vadă lucrurile diferit. Cineva care primește un ajutor extrem de mare într-un moment complicat. Într-un moment complicat. Este clar aici și o energie de sacrificiu foarte puternică. Avem aici un 10 de spade, o durere foarte mare legată de un sfârșit, legată de un sacrificiu. 10 de spade poate să însemne și că cineva renunță la un anumit aspect. Poate să însemne de asemenea sfârșitul unei etape dureroase, mai mult de atât nu se poate. Iar apoi avem 10 de monede. Deci, o relație văd aici foarte apropiată cu rudele, o relație apropiată cu familia. Ce mai văd este că te poți înconjura de un grup de oameni foarte drag ție și de asemenea putem să discutăm despre un moment foarte favorabil din punct de vedere material. Hai să vedem totuși despre ce este vorba cu acest 10 de spade. E clar aici vorba de un sfârșit. Ei, avem lacrimi și drum lung. Dragilor, aici poate a fost o supărare sau poate este încă o supărare legată de o călătorie îndepărtată, legată de un sfârșit, legată de o schimbare mare prin care cineva trece. Ceva care a durat mult timp și care acum se finalizează. Ce mai văd? Cineva care e la drum de tine și care suferă sau care are o problemă. Pentru că avem aici, uite, cineva care totuși vrea să te revadă pentru a-ți da o veste bună. Hai să vedem 10 de monede ce spune, pentru că eu văd aici clar o adunare mai mare de oameni. Avem piedici, obstacole, persoană vicleană și tranziție, schimbare. Cineva care e foarte inteligent aici și reușește să găsească o soluție la niște blocaje. E clar aici că se produce o schimbare. Ceva începe să se miște într-o direcție. Poate să fie vorba și despre faptul că cineva care este isteț, inteligent, poate este și o persoană puțin vicleană, așa șireată, tot a fost în blocajul ăsta sau e în blocajul ăsta, doar că acum a găsit soluția. Hai să mai vedem o carte. Despre ce este vorba? Avem așa, bani puțini și supărare și boală. Deci o persoană aici care are o problemă, fie de sănătate, fie financiară. Cineva care e supărat aici, e trist, e obosit. Mai vrea o carte. Un noroc și o veste despre final. Deci această idee de sfârșit este foarte puternică aici. Sfârșitul unei etape, sfârșitul poate a unei prietenii. Dar e cu noroc. Hai să vedem în continuare. Avem aici Marele Preot, o conexiune cu Zodia Taur.
Văd o legătură cu o persoană foarte înțeleaptă, o persoană care este respectată, care știe foarte bine ce își dorește. Ce văd eu aici e că tu în acest moment ești protejat din punct de vedere financiar sau ești foarte respectat la muncă, ești foarte respectat de către oamenii din jur. Unii vin la tine, îți cer sfaturi, vor să îi înveți diferite lucruri. Tot marele preot poate să vorbească și despre un ajutor pe care îl primești, fie de la o persoană pe care o respecti. Unii poate vreți să faceți o donație, ceva. Și avem 4 de monede, deci foarte multă siguranță văd aici. O veste bună care apare și care îți dă ție o mai mare încredere în tine. Știi mult mai bine ce îți dorești. Ești mult mai stabil. Pentru unii apare aici o veste bună legată de o casă sau legată de o sumă de bani. E un cadou pe care îl primești. O propunere poate surpriză. Niște noutăți plăcute. Veștile astea să știi că pot avea legătură cu o ședință sau cu o întâlnire cu niște oameni dragi ție. Să vedem 4 de monede ce spune. Avem casă străină, proces și judecată. O hotărâre importantă care ține de niște bani pentru o casă, niște bani pe care îi aștepți de la o instituție sau poate să însemne aici și o hotărâre legată de niște acte pentru casă sau este vorba despre a deveni mult mai stabil, mult mai sigur pe tine privind planul material. Cineva care, uite, îți dă o veste legată de o colaborare, legată de o relație. Conexiune mai văd aici cu o persoană care este foarte posesivă din fire. Veste rea, cununie, relație. Deci unii puteți să aflați despre o veste mai puțin plăcută, legată fie de o colaborare, fie este o veste legată de o relație de cuplu. Hai să vedem surpriza. 10 de bâte. Surpriza este o persoană obosită, cineva care se simte la capătul puterilor, dar poate să însemne aici și ceva aglomerat, poate o perioadă aglomerată. Valetul de monede. Poate să fie o perioadă mai aglomerată legată de studii sau o perioadă aglomerată legată de un nou început, o nouă persoană, o nouă modalitate poate de a face bani. Cineva care se află la capătul puterilor aici și vrea să facă ceva nou, analizează ceva nou. Hai să vedem 10 de bâte. Este o veste onorabilă, dar că persoana asta este extrem de obosită. Cu bucurie mică. Deci este o veste onorabilă, cu bucurie mică. Și are legătură, repet, cu omul ăsta care este la capătul puterilor. Să vedem valetul de monede ce spune. Noutăți la drum lung. Deci o veste care ține de studii sau care ține de o călătorie, care ține de ceva pe termen lung. Niște musafiri, uite, care îți vin în vizită. Poate este o persoană mai matură. Uite, musafiri. Surpriza are legătură cu cineva care e ca și cum se simte obosit, se simte la capătul puterilor și vrea să-ți vină în vizită, vrea să vină către tine. Că uite, e cineva cu dragoste sinceră și care îți face o invitație în legătură cu ceva ce tu îți dorești. Și persoana asta te invită undeva sau îți face o propunere pe care tu ți-o dorești foarte mult. Pentru unii, așa cum am spus, poate avea legătură cu planul material, poate de acolo e surpriza, în acel moment în care zici gata, nu mai pot, fix atunci se întâmplă minunea. Dar mai vreau o ultimă carte pentru surpriză și apoi clarificăm.
o bucurie mare. Deci surpriza este o bucurie foarte mare, dar, repet, care are legătură cu o persoană care se simte la capătul puterilor. Și aici, uite, tu ești lăudat, ești onorat, adică poți să avansezi, poți să crești, niște cuvinte de laudă, de apreciere pe care le primești. Hai să vedem oracolul ce spune. Avem o femeie matură, supărare, ceva ascuns, ceva valoros și teamă, sarcină, proiect. O femeie din jurul tău, căreia este teamă în legătură cu ceva de valoare. Este o persoană iute, temătoare. Mai vreau o carte. Avem inamic, protecție și mesaj, da, un mesaj pe care nu l-ai deschis, un mesaj surpriză, o veste surpriză care apare. Și avem aici așa, putere, cineva care are resurse, este o persoană foarte bazată. Pentru unii simt aici o veste legată fie de o instituție, fie de o firmă mare. Este o veste care ține de o persoană foarte puternică, cineva care are o energie masculină foarte puternică. Și mai avem aici distanță, călătorie. Surpriza aici poate avea legătură cu cineva care te invită undeva sau vrea să-ți vină în vizită. Cheie, soluție, mesaje. Cineva care, uite, găsește o soluție la o situație complicată, la o situație agitată. Relocare, casă, ciclu, schimbare. O perioadă aici aglomerată, așa cum am zis și eu, care se închide. Poate e vorba de o așteptare mai mare. Îngerii romantici spun așa, avem separare și împăcare, cineva care se întoarce din trecutul tău. Cineva de care te-ai separat, poate. Apoi avem, este în siguranță pentru tine să iubești, să-ți deschizi inima, să oferi și să primești cea mai mare energie dintre toate. Apoi avem iartă și învață. Trebuie să faci pace cu trecutul pentru a trăi prezentul într-un mod frumos. Trebuie să-ți înveți lecția de acolo sau cineva trebuie să ierte, să se detașeze. Mai vreau o carte. Exprimă-ți iubirea, mergi și fă acele gesturi romantice și deschide-ți mintea, pentru că sufletul tău pereche poate să fie diferit de așteptările tale. Și mai avem aici, iubește-te pe tine în primul rând, respectă-te, pentru că asta te poate face mult mai atractiv. Să vedem acest oracol ce spune. Nu te voi mai răni niciodată. Mi-a fost teamă să nu mă părăsești. Știu ce am făcut, dar a fost exact ce am simțit. Cineva care zice că nu poate să schimbe lucrurile. Hai să vedem surpriza, ce ți se va spune. Totuși eu văd că sunt vești bune. Treaba asta a devenit prea mult pentru mine și pentru noi. Avem iartă-mă, nu vreau să te împart cu nimeni. Toate lucrurile îmi aduc aminte de tine. Mai vreau o carte.
Poate într-o altă viață ne vom reîntâlni, însă nu vreau să te uit, aș rămâne prea gol. Sunt de vină pentru tot. Interesant. Hai să vedem acum și oracolul ce spune. Avem luna martie, cifra 3, zodia berbec, zodia pești, bărbat tânăr, inițiala M cu mesajul miraj, ceva ce parcă nu-i real, unde, casă străină, elementul foc, surpriză, prietenul perfect, boală, trecut, aveam chakra 2, eros, senzuală. Cineva aici, nu știu, îți poate spune despre o problemă care revine în viața sa, poate este o problemă legată de suflet, legată de dragoste sau o problemă de altă natură. Mai vreau o carte. Avem anotimpul de vară cu mesajul vacanță, relaxare, inițiala Z cu mesajul până aici, deci mi-a și sărit cardul din mână, semne, întâmplare. Eu cred aici că e ceva care pune capac, e un semn, e ceva care se întâmplă și care parcă nu-i programat, dar care pune punct la o situație puțin dificilă. Din nou ideea de magie, magic, cifra 7, ziua de joi, un cadou, viitor îndepărtat, sincer, deci cineva care vine cu un cadou, cu o surpriză și e sincer sau sinceră în legătură cu un viitor îndepărtat. Iar ultimul mesaj este ești lăudat, onorat, luna august, cifra 8, zodia leu, zodia fecioară. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag. Sper din suflet să fie de folos informațiile și nu uitați că oricând aveți nevoie de o ghidare pentru sufletelul vostru, vă invit cu drag pe aplicația de tarot Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Vă îmbrățișez cu drag, vă mulțumesc încă o dată că mi-ați rămas alături și să ne revedem cu bine și data viitoare.